This video is in Romanian. Don't forget to click on the CC button in order to see the English subtitle. Salutare! După cum bine știți, înainte de ultima serie de 5 videouri cu Dacia 1300, am prezentat modul în care se recondiționează un etrier folosit pe modelele Skoda S100, 105 și 120. Pentru cei care nu au văzut acest video, în care arăt fiecare pas necesar pentru recondiționarea unui etrier, o să atașez un link în descrierea acestui video, dar și un end screen cu trimitere către acel video. Iar pentru dacioți, am atașat tot la sfârșitul acestui video un playlist complet cu toată seria de videouri cu Dacia 1300. Și pentru că data trecută am arătat cum se recondiționează un etrier de Skoda S100, 105 și 120, astăzi mergem mai departe și o să vă arăt pașii necesari pentru montarea etrierului recondiționat pe mașină. Încep prin a înlătura antifurtul, după care slăbesc piulețile ce fixează roata. Poziționez cricul sub brațul stânga față și încep să ridic mașina. Nu folosesc niciodată cricul original pentru astfel de operațiune, deoarece sistemul gândit de fabrică pentru ridicarea mașinii, cu un singur punct de ridicare situat în partea centrală a mașinii, din punctul meu de vedere nu a fost prea bine gândit și evit pe cât posibil să-l folosesc. După care pot să îndepărtez piulițele, dar și roata. Odată ce etrierul este vizibil, primul lucru pe care trebuie să-l facem este să îndepărtăm siguranțele ce fixează pe poziție plăcuțele de frână, urmate de către plăcuțe. Pentru această operațiune avem nevoie de o șurubelniță cu cap rotund, dar și de un patent. Poziționez sub etrier o cârpă, dar și un recipient pentru colectarea lichidului de frână. Iar cu șurubelnița cu cap rotund scot pe rând aceste două siguranțe. Scot pe rând cele două tije de fixare, împreună cu bucata metalică ce asigură plăcuțele de frână pe poziție. Poziționez o șurubelniță între plăcuță și piston și împing ușor pistonul spre interiorul etrierului pentru a putea scoate plăcuțele de frână afară. Urmează o mică pauză în care îmi rearanjez toate sculele necesare pentru această operațiune. Pentru următorul pas, avem nevoie de o cheie fixă de 10 mm pentru a desface conducta de frână din partea de jos a etrierului, dar și de un capac de aerisitor care o să ne fie de mare ajutor, mai exact să oprim scurgerea lichidului de frână. Așa că nu mai stau pe gânduri și trec la demontarea conductei de frână. Odată slăbită, se poate observa modul în care lichidul de frână se scurge în recipientul poziționat sub etrier. Iar după îndepărtarea conductei, apelez la un mic truc și opresc scurgerea lichidului de frână cu capacul de la aerisitor. Pasul următor este îndepărtarea acestor două șuruburi și asta pentru a putea desprinde conducta de frână care este fixată pe etrier. Pentru a face acest lucru, aveți nevoie de o cheie inelară sau fixă de 12 mm.
Ultimul pas necesar pentru a îndepărta etrierul vechi este demontarea a două șuruburi cu cap de 17 mm ce fixează etrierul pe fuzetă. Din acest unghi se vede puțin mai bine despre ce șuruburi este vorba. Și ca să vă faceți o idee, cam așa arată etrierul recondiționat pe care o să-l montez pe mașină. Și cam așa arată etrierul recondiționat în 2010 și care are la activ peste 60.000 de kilometri. Urmează instalarea etrierului recondiționat. Mare atenție, între etrier și fuzetă se află niște mici distanțiere, de forma unor șaibe, care sunt folosite pentru o centrare perfectă a etrierului pe discul de frână. În cazul de față, se poate observa cum acel distanțier cade din zona de fixare și îl repun pe poziție prin partea de sus a etrierului. Iar după fixarea acelor mici distanțiere, trec la strângerea etrierului. Dar și la strângerea șuruburilor ce fixează conducta de frână de etrier. Folosesc din nou șurubelnița și împing pistoanele în etrier pentru a face loc plăcuților de frână. După care îndepărtez capacul de la aerisitor de pe conductă. Și strâng conducta. Vă recomand să folosiți o cheie fixă de 10 mm bună pentru a nu deteriora capul hexagonal al piuliței în momentul strângerii. Curăț zona pentru a mă asigura că totul este etanș și trec la ultima etapă, și anume montarea elementelor ce asigură plăcuțele de frână pe poziție. Iar în videoul de data viitoare o să vă arăt care este procedura pe care o folosesc pentru aerisirea frânelor. Dar facem și niște mici teste de frânare, să verificăm dacă mașina mai trage dreapta, după cum v-am arătat în videoul de data trecută. Vă mulțumesc pentru vizionare!